v-am găsit la o serie de mult pierdută Dream League Soccer. Știu că nu m-am jucat de mult, asta este vina mea, pentru că, sincer, obosisem. Și n-am avut chef să merg, n-am mai filmat de vreo 2-3 zile, dar nu nimic. Totuși, îmi place că vă suportă vostru la fiecare episod și iarăși nu începe. Mingea, hai da. Fault. Gata. Ui, bun. Puțin răci și o să dea sau să-mi trag eu nasul. Dacă... Boi, ce gol! Nu cred! Aș dat autogol! Dar mi-a văzut asta. A, da, cu mâna! Nu cred, stai. Deci prea tare a fost golul ăla. Un gol frumos, recunosc aici. Oh, mi-a luat mingea. Hai, Falcao pe ei! Hai, Falco! Ce nervant e. Destul de nervant când îți ia mingea, sincer vorbind aici. Că îți zici tu, uite că dau gol, în a doua câteva secunde ți-a aștea mingea. Uite-i, țup. Și când vrei să-l iei, nu te lasă, uite-i. Zdup și zdup. Hai, devine nervant. Da, ceva, mai bine mă enervez. Da, throw-in. Totuși a fost prea tare golul ăla. Cred că la final reprizei am să îi dau de câteva ori replay-uri. Că e prea tare, pur și simplu a fost prea tare golul ăla. Hai, Falcao. Hopa! Aici l-am fraierit, nu cred. Prea tare fraierirea. Oh, not a kill. Fece. În cafe. În cafe, da. Nescafe, în cafe. Opa, minge luată. Hai, Jovedic. Jovedic cu capul în batic. A pierdut mingea un pic. Să mă enervez, sincer, aici. Uite! Și-a dat în capul lui. Hai, Falcao. Falcao se duce. Opa! Minge la Otabor se duce. Băi, cum e? Cum e posibil? Cum? What the fuck, man? What the fuck? Nu, deci să că nu mi-a văzut, deci n-am înțeles cum. Deci am dat bară, mi-a respins-o portă așa, băi, am vrut să dau așa, dar nu mi-a ieșit. Știu, mă încurc puțin în vorbă, dar nu nimic, așa vorbesc eu, m-am încurcat puțin pentru că, da. Opa! Luase mingea. Băi! Lasă-mă încolo! Ești nebun! Cum, frate, dau bara aia? Și am mai luat și mingea la final. Deci am luat mingea și am dat-o... Deci dacă jucam la bară, cred că aveam până la 3 puncte. Deci mor. Prea tare go! Deci dau, încep să dau șuturi șmechere. Ai, part-time. Bă, măcar a fost 2-0. Recunosc aici. Nu pot să dau instant replay-uri. Nu. Am dat forfeit game. Cum am putut să fac această greșeală? Ia vedem noi aici cu ce m-am dat. Hundersville. De ce sunt aia? Nu-i văd. I-am văzut blocul 8. M-a bătut cu 5-2, mamă, să-mi bag piciorul. Newcastle. Aoleu, și prin și ăștia-s buni. Am adus doar de... încep eu, bun. Îi rup. Ăsta-i faultură, frate. Ați văzut că a intrat. Nici măcar n-a atins mingea. Să-mi bag piciorul. Băi, corner kick. Îmi bat picior. Deci tura asta devine enervant. Și am dat atunci din greșeală forfeit game. Ceea ce e cel mai rușinos. Să dai forfeit game când ești de pe locul întâi. Bă! Ăștia-s buni, man. Nu mi-a dat gol! Mi-a dat gol. Da. Au.
Mă luăm școală de 4 stele jumate din Sălecuță. Cum ar fi să te România cu Barcelona? Ceva de genul. Păi noi românii suntem ruși de Barcelona în gură cu bătaie, dacă jucăm la amical doar, da. Nu își permite să pierdă atunci. Și să devine enervant, ăștia chiar dacă îți dau fauturi mulți nu-i prea anunță. Hai, devine enervant acum, încerc să dau fauturi. De nu pierd meciul cu 5-0, nu-mi pasă. Poți să pierzi cu 25 la 20. Am a doua de să nu dea gol. E bine măcar. Nu mă da gol. Ok, sincer vă rog frumos să spuneți și voi ce jocuri ați vrea să vedeți pe canal și am să le joc. Lăsați-mi în comentarii sau ce vreți voi. Ok, începând de mâine să fac... Mâine vreau să vă spun. Îmi fac pagina de Facebook. Până acum eu nu am. Și m-am gândit să mă fac, sincer, pentru că, da, toți youtuberii, toți gamerii presupun că își au pagina de Facebook. Opa! Am corner! Oh, shit. Boi, gol! Falcao! Mamă, nu... Deci, băi, dar măcar din penal să dau goluri, dacă reușesc. Dacă nu reușesc așa din liber, măcar dau de la penalti goluri. Dacă nu prea mă lasă ăștia. Băi, să-mi bapul. Da, free kick. Ba, piciorul. N-aș pară. Hai la Falcao. Bă, prima oară cred că n-aș lua așa față în față cu portarul. Mi-a apărat. Cred că ăștia s-au uitat la mine cu un joc și și-au dat seama că eu mă urcat să dau pe sus ca să dau gol. Papcior. Oameni, deci de-abia prima repriză deja sunt tot nervos. În suspans. Cine dă gol, cine nu dă gol. Ce mai de la Vale? Oh, stai că nu știam unde mă duc. Băi, mi-am uitat în... Ah, da, mă, stai, uitați-mă că am schimbat asta. Nașpa. Abia m-am dat seama. Vreau că îi las cu ăștia să-și dea autogol. Ah, ce stai, am putut să fac și eu aici. Ceva. Încă mi-i căcatul. Hai zi-mă acum. Am făcut 3 dintre ei. Și după care mi-a luat mingea. Hai o tabor. Băi, să-mi bă piciorul, cum e posibil? Deci vreau să văd. Deci ăsta nu plojează prea mult. Fai, frate, și era un gol magnific. Din ăla de bună calitate, nu de proastă calitate, cum dau alții. Ce deci ea? Noi. Cum? Pai, frate. Bă, măcar din penalti am dat gol. Măcar mă bucur că am dat un gol. Pierde cu 2-1 sau 3-1. Când nu va fi 3-1, vă zic eu. Și nu prea văd. Boi, de să-mi bap ciorul ăștia mie nu merg deloc. Ești tu! Fiindcă să-mi jur pe aici, fie ăștia nu fug. Încerc așa.
În sfârșit am dat și eu un gol din față în față cu portarul. Bă, măcar față în față dacă nu pot de la 20 de metri. După asta, sincer, chiar așa... Anita, cu Gamez. Hai, J, deci ea. Bă, eu sunt fiul lui Barcelona, man. Păi dacă nu-i rupe pe ăștia, cine ne mai rupe? Am parcă vezi că intrăm în prelungiri și mă rup pe ăștia în două cu bătaia. Băi, să-mi bat piciorul. Nu, nu dau for fight. Frate, mamă, dar ăștia-s buni rău. Ok, să spuneți în comentarii cine e echipa asta, că nu o cunosc. Nu cred! Dacă țin așa până la minutul... Până la 105. Perfect -i. Sincer, e perfect dacă țin așa până la 105. Poate chiar și mai bine dacă pot. Da, pot. Băi, nu cred. Hat-trick. Cum adică mă hat-trick? Că nu înțeleg. Trebuie să văd ca să înțeleg. A, da, cred și eu, frate, am dat pe lângă el de la 20 de metri, cred. Da, păi bat pe ăștia. Și nu o să fie rușine pentru mine. Yay! Mi se duce rușine de la meciul trecut. Când am pierdut cu 5-2. Extra time, half time. Stai, mă. Avem 2 runde. Ai, mor. Mor. Sincer, cred că tura asta am să mor. Deci mor cum n-a mai murit nimeni. Imoral. Practic. Băi! Ești... Om normal? Rit tot aș din gură. Ăla este frate meu. Dacă vreți, vă pot lăsa link-ul în descriere de la canalul lui. Ca să vă uitați și la el cum joacă. Nu am problemă. Oh, 5-2. N-am postat niciun video. Încă nu. Încă n-am postat niciun video, dar... El este Rito, eu sunt Natsu. Simplu și la punct. Amândoi avem nume de la personaj și de la anime-uri. Problemă? Nu. Perfect. Da, iau galben. Opa, nu iau nimica. Și mai șmecher. Bă, să auzi, cigaia, spar capul lui pe legi și apoi am mai dat o mișcare. Hai, da, pe el. Ia-i mingea. Ia-i ciufei mingea, man. Departe. End of extra time. Am câștigat, nu credeți. Am câștigat cu o echipă care de 3 ori mai bun ca mine, presupun. Mamă, cum s-ar de pe cospel? Oh, bun, șmecher. Chiar, uite. Ok, luați-mă mică pauză pentru că, sincer, vreau să văd un bonus pentru ca să iau mai mulți bani. Am destul de puțini bani, ok, mă lup contra Rotterdam. Să-mi spună, vă rog frumos, cineva de câte serii este Rotterdam, dacă ajunge cineva să luptă cu ei. Would you like to train your team to repair the development? Așa, da. Sincer, că vreau să schimb între ei, deci. Goalkeeper puternic. Long range, ăsta, ce-mi trebuie la el? Shooting, head, control și... crossing. Pasiva e destul de bună. Head, tackling și strange. Shoot, hitting, strange. Ăsta e bun. Da. Ok. Vreau să ajung sincer la un 61. El ce este? Mijloc. Deci s-ar putea să-mi trebuiască tehnică. Bun, măcar poate fac 62. Distribuție, cea mai sigur. O să-mi trebuiască ăsta. Da, numai am doar 3 antrenări. Tot e bun. Mă lupt cu Hearts, deci cei de pe locul 11. Nu știu până acum cât am filmat pentru că mi-a schimbat asta de filmat. Sincer, m-am plictisim de el. Ok, vedem ce au ăștia. 66, 63, 64, ok, au destul de buni oamenii. Mă, hai să-mi schimb.
Long Ride cu Anthony Robic. Un CM. Da, da. Brip pare destul de rănit. Da. Da, Col. Hai că nu mi se antecedează Falcao sau Jovetic. Piei schimb. Eu în culoarea mea. Nu, cred că mi este Jovetic. Parcă. Nu mai știu. Asta e viața. Da, n-aș... Băi, devine enervanți ăștia, se pricep. Ok. Ori n-am mai jucat de mult, ori ăștia știu să joace. Scuze, m-am bulbit puțin. Mamă, deci... Mor. Ce pe lângă am tu-ți dau. Bă, tot e bine, măcar am ajuns la poartă. Oh, ce foame dat aici. Jet. Hai Falcao, hai Falcao, hai Falcao. Ok, dacă auzi ceva înseamnă că frate să joacă WWE2K16. Le. Ăla cred că va fi prima mea. Free kick. Free kick. Oh, prea bun, prea frumos, prea frumos. Hai jucăm cu golul. Oh, ce vrei să aruncă în cap. Mor, mi-a dat în cap. Tot dacă dădeam mai bine, cred că dădeam gol. Frate, și care e singurul de vrei la Sincara, că se aruncă pe spate. Prietene, Mai bine fac albi aici. tu nu știi care e faza aici, nu? Eu îți dau gol, tu stai liniștit și pierzi. Logica mea. Logica ta. Ok, v-am zis că pe la 100 și ceva de abonați, nu știu, 100 și ceva de abonați, vă voi spune numele meu de adevărat. Nu, ai zis 100 de abonați, să zici numele. La 100 de abonați îmi spun numele, la 105 abonați presupun îmi zic vârsta și la 110 abonați, da, la 110 abonați îmi voi vă arăta fața. Chiar dacă încă nu știu cum se face facecam-ul. Dar nu știu dacă poți face pe telefon facecam. Poți. Cine știe? Am încercat YouTube, a ieșit. Mersi, Rito. Plăcere. Ok. Dar trebuie să ai aplicații și trebuie să ai iPhone 7. Bă! Ce bani am dat din nou! Mamă, cineva devine asta. Hai, Jovetic, ia-i mingea. Nu a reușit. Hai, Sesenio. Sau... Sesenio sau... Cine știe cum se numește? Lasă-mi spună. Cum se citește, nu cum se scrie, că știu. Jet! Fall time. Ok, să vă închei episodul pentru că, sincer, dacă stau prea mult, s-ar putea să vă enervați. Deci, ne mai vedem și altă dată.